Hei, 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 fraților! Bine v-am găsit la un nou episod de Naruto Ultimate Ninja Blazing. De data aceasta vom da summon la unul din acele bannere pe care vi le-am arătat în episodul anterior. De ce a venit așa repede acest episod, vă întrebați? Deoarece am realizat că sunt niște bannere limitate care vor dispărea în scurt timp. Și totodată nu voi sumona la acest banner, deoarece acest Nagato, mă scuzați, este de PvP și nu am nevoie în acest moment de caractere de PvP. Să vedem, aici nu sunt încă caractere cu bonusuri la misiuni Impact și vom sumona la acest banner cu aceste caractere care mi se par foarte bune. Hai să-i dăm drumul, sperăm că ne vor aplica măcar 2 golduri. Ce e mai mult decât un gold e foarte bine. Hai Naruto, vine și Sasuke. O poartă. A doua poartă. A treia poartă, Sakura. Avem un gold garantat. Sanara. 3 porți, parte de Sakura. Un gold. Din păcate avem doar un gold, care este chiar a doua carte. Avem pe acest caracter, am uitat cum se numește, dar știu că făcea parte din echipa lui Orochimaru. Da, e un silver și să vedem goldul, sper că e cea bun. Hashirama. Cred că este acela Hashirama albastru. Da, este un Hashirama albastru. Un Hashirama decent. Ne uităm după aceea la el. Sunt destul de mulțumit cu acest Hashirama. Itachi. Așa. Itachi. Un Itachi silver. Un Kiba. Tot așa silver. Urmează un caracter de bronz care este irelevant. Aș vrea să-mi pice un Kamato de bronz, dacă s-ar putea. Dacă mă întrebați de ce, deoarece Kamato de bronz dă un heal destul de decent pentru început. Chiar dacă am pe Tsunade. O Sakura de când era copil. Ceva irelevant. Încă un caracter de bronz. Acest Shinobi. Irelevant și el. Shikamaru. Shikamaru de când era copil necesită prea multe chakra și are damage foarte mic, chiar și pentru o carte de bronz, de silver. Și din nou acest caracter din echipa lui Orochimaru. Cam așa arată summonul nostru. Este un summon decent, cel puțin. Și să dăm și summonul gratis. Poate ne pică de aici un gold, poate avem noroc să ne pice de aici un gold. Dacă mi-ar pica de aici un gold, aș fi chiar foarte fericit și mulțumit. Chiar dacă mi-a picat acel Hashirama care este și el foarte bun pentru început, este un caracter albastru, Sasuke. Este un caracter de silver. Choji. Un Choji slab. Cred că aproape toate cărțile lui Choji sunt slabe, nu înțeleg de ce. Da. Cam atât a fost cu summonul. Să luăm de aici ce avem în present box. Avem 5 perle, un scroll argintiu și ceva mâncare. Să vedem aici. Nu încă.
Încă nu vom face misiunile de acolo, dar vom lua reward-urile de la misiunile pe care le-am îndeplinit deja. Să vedem ce avem aici în present box de la cele bonusuri, de la cele reward-uri. Da, niște coin, 2 perle și ceva ramen. Ne aducem la impact, încă nu putem să ne băgăm la ceva foarte mare precum Kaguya, pentru că nu avem destulă stamina în primul rând și nu avem nici destulă putere pentru a înfrânge acea Kaguya. Așa că voi încerca la... Nu, de fapt mai întâi să vedem, era acel Hashirama, era albastru, așa că vom încerca la o misiune de rank A să luăm niște ramen pentru acel Hashirama. Dar mai întâi să vedem cât ramen avem și ce ramen avem și ce scrolluri îi trebuie lui Hashirama să fie upgradat la o carte de diamant. Iată aici pe Hashirama. Vom băga aceste 3 porții de ramen în el, să le aducem la 39. 39 din 70. Succes, level up, 39. Chiar dacă cred că voi băga tot acest ramen mic de bronz, pentru că chiar vreau să-l upgradez la nivel maxim, dar nu prea se merită. Deci, după cum spuneam, nu prea se merită. Mai bine dau în acea Tsunade pe care am primit episodul anterior. Dacă nu l-ați văzut, să nu uitați să vă uitați și la acela, pentru că este începutul acestei aventuri. Și o voi upgrada la maxim. Am făcut level 39. Până la level 70 cred că mi-ajung aceste 2 boluri mari de ramen. Cred că trebuie să le pun pe amândouă, da. Și o facem de nivel maxim și după vom vedea ce ne trebuie să o facem la nivelul următor, adică la carte de diamond. Imediat vom vedea. Uitați, aici ne arată. Da, ne trebuie 2 scroll verzi de inimă, de heart și încă 2 de bronz. Din păcate încă nu avem posibilitatea de a lua acele scroll, deoarece, cum ați văzut și voi la misiune, încă nu a apărut misiunea cu scrolluri și ramen roșu. Avem doar galben și albastru și chiar acum vom merge să luăm niște ramen albastru pentru a face acel Hashirama Diamond în acest episod. Din câte știm, verde este cantarul albastru, deci vom lua acest Madara verde pe care l-am și eu pe contul meu mare și ne vom construi puțin echipa. Vom avea această Tsunade în spate cu acest Minato și apoi Hashirama cu Naruto și să-l punem pe acest Itachi. Ok. Vedem că se potrivesc acolo acest Madara cu Hashirama și ne dau niște boosturi precum de viață, de atac sau imunitate la atacuri, la rezistență, la Jutsu Replace.
Să începem misiunea. Vom ataca cu minată deoarece acea sunade are damage slăbit deoarece albastru este counter la roșu și aici vom ataca cu acest Naruto verde pentru că are atacul mărit deoarece este counter la albastru și acum vom ataca mai departe cu Madara. Acest Madara este foarte puternic. Este una dintre cele mai puternice cărți din joc. Dintr-o lovitură i-am luat pe toți. Este o misiune de rank up care nu este chiar foarte grea, este o misiune destul de ușoară, pot spune chiar. Vom lua acea sticluță cu viață, dar vom și ataca în același timp. Și datorită range-ului mare pe care îl are Madara, va ataca în toți, va lovi în toți. Momentan nu avem nevoie de heal-ul lui Tsunade. Atacăm cu Naruto din nou. Aici putem pune atacul pe automat. Stați puțin că s-a... Așa, după cum spuneam, putem pune de aici din susul ecranului pe ori 2 și va ataca mai repede. Sau pe auto și va ataca singur, dar după părerea mea strică gameplay-ul. E de folos doar când farmezi. Dar eu nu farmez aici, joc să vă arăt un gameplay cât mai frumos și de aceea nu voi pune pe auto sau pe X2. Sunt curios ce... Are double sau e doar? Sunt curios ce ultimată, ce ninjutsu folosește acest Itachi. Clona explozivă. Explosive clone. Da, e un jutsu pe care l-am mai văzut folosind-o. Ok, avem nevoie de heal. După cum vedeți, la asta este bun un healer. A dat foarte mult damage acolo. Și acum voi da cu Hashirama. Amândoi. Cu acest ninjutsu, dragonul de lemn. Sper că putem să-l batem. Adică, da, pentru că acum voi da cu Madara și Madara are o ultimată de full map range, adică atacă pe toată lumea din mapă. Și are și o ultimată multiplă, adică îi atacă pe toți. De exemplu, Naruto Final Veil îi atacă doar unul. Dar nu cred că el are tot așa range al map. Nu are. Oricum, este un caracter foarte bun. Și am terminat misiunea cu succes. Am primit aici bonus o perlă și 45.000 de bănuți. Am făcut level up. Avem level 11, am început cu level 2, este bine. Ar trebui să mai jucăm o dată, de aceea o să dau retry. Ne-a crescut acolo, după cum vedeați, sus în stânga și stamina de la 45 la 55. Să vedem de cât timp filmăm, de 14 minute. Vom ataca din nou cu Minato. Vom da puțin pe ori 2 să ne mișcăm puțin mai repede, deoarece, după cum spuneam în primul episod, nu vreau să fac episoade foarte lungi.
Vom lua din nou heal-uri și vom ataca în același timp. Madara atacă pe toată lumea, ia și heal-ul. Un caracter foarte bun și necesită doar 3 chakra pentru ninjutsu și 6 pentru secret tehnic, ceea ce este foarte, foarte puțin. Hai, Minato. Vine bossul pe care îl vom ataca prima oară cu Hashirama. De ce a damage? Dar nu foarte mult damage a luat acest caracter. Acum vom da ultimata și vom termina jocul. Sper că îl vom termina, adică da, îl vom termina, deoarece de 40 și... Da, 40.500, cam pe acolo. Este un caracter foarte puternic acest Madara. Am făcut rank up din nou. Am făcut rank up chiar de 3 ori. Avem level 14 deja. Progresăm rapid. Am dat retry din greșeală, dar putem retrage aici. Pentru episodul următor vom mai da un summon, pentru că voi farma eu la misiunile de la training, misiunile de început, care îți dau 30 de păruri, voi farma eu off camera, pentru a avea încă un summon pentru voi episodul următor. Și posibil, dacă nu facem rost episodul acesta până în 20 de minute, dacă nu facem rost de Diamondul lui Hashirama, îl voi face eu off camera, Diamond și pe Hashirama, și voi face și părlurile necesare, după cum am spus. Nu mai trebuie level 62 și dacă dau eu și astea verzi, face 60, ok. Chiar vreau să facă level 70, deci ce level a făcut? 65. Oh, nu. Dar dacă îi dau și acest ramen, ...66... Ok, deci vom mai juca o dată la acea misiune și vom termina acest episod, îl vom încheia. Sper că calitatea va fi mult mai bună la acest episod. Dacă nu știu ce s-a întâmplat, eu nu prea pot să rezolv acea problemă cu calitatea videoclipurilor. Am încercat să o rezolv, dar YouTube scade din calitatea pe care o are videoclipul pe care eu îl randez pe YouTube. Deci nu e complet vina mea. Mai mult vina YouTube-ului decât a mea. După cum spuneam, că nu e bine să stăm aici la auto, dar eu voi da, pentru că trebuie să ne încadrăm într-o limită de timp. Dar ce nu vrem videoclipuri prea lungi? Pentru că pun pariu că nu vă uitați la tot videoclipul. Dacă este un videoclip de 20 de minute, nu cred că vă uitați la tot. Dar eu încerc să vă țin aici cu mine, să vă captivez de gameplay și
să vă uitați la tot videoclipul. Nu uitați de like și subscribe, pentru că mă ajută chiar foarte mult. Și să-mi spuneți ce părere aveți despre acest Hashirama care ne-a picat. Este bun, este slab, ce părere aveți? Țineți cont că este un caracter de început care mi-a picat pentru început. Nu este un caracter care îl voi folosi când voi avea level 200, spre exemplu. Este un caracter pe care îl voi folosi la început, ca starter. Și după părerea mea este un starter foarte bun. Tsunade este decent deoarece dă heal, atât. Damage, nu știu ce să zic. Dar aștept să apară și acel impact, acea misiune. Nu impact, e misiunea cu ramenul roșu și cu scrollurile roșii. Pentru că altfel nu avem cum să facem diamond pe acea Tsunade. Și să mergem să vedem dacă putem să-i facem în sfârșit level full lui Hashirama Senju, primul Hokage, zeul Shinobi, cum mi se spune de către fani, este supranumit de către fani. Eu nu sunt foarte mare fan, eu sunt mai mult fan Madara decât fan Hashirama. Dar, da, a fost un shinobi foarte puternic. Să vedem, îl facem de nivel maxim. Eu am fost Blazing România și ne revedem la videoclipul următor. Nu uitați de like și de subscribe și de un comentariu cu părerea voastră despre acest Hashirama. Data viitoare probabil îl voi avea Diamond. Da, după cum spuneam, data viitoare probabil să-l am Diamond și vă dau un summon data viitoare. V-am salutat, să aveți o zi plăcută în continuare. Pa, pa!